Bună, dragii mei! Astăzi este una din acele zile când, dacă ai prins puțin timp liber între programări, it's me time! Așa că vreau să-mi fac repejor unul dintre schimbasurile de la Julieta Armand, mai exact, Opsis Eye, terapia pentru conturul ochilor. O terapie care îmi va mai diminua și mie un pic din riduri, care îmi va reduce cearcănele, umflăturile și care, bineînțeles, îmi va oferi și fermitate pielii. Am și pregătit-o aici, ca să ne încadrăm cu timpul și m-am gândit să mai facem și un mic content și să mai fiu și eu model, nu? Aceste produse fac parte din kit. Avem și măscuța de la Skin Buster, Opsis Eye Latex Mask. Nu știu la asta să vedem cum reușim să mi-o pun. O să vedem. Găsim noi o soluție. Așa că hai să-i dăm drumul. Vom începe acum cu primul pas. Opsis Eye Cleaning Gel. Așa, în jur de 1 litru de produs. Vom continua acum cu așa numitul Step 2A, care este un eye serum. Hai să vedem. Aplicăm undeva la 0,5 ml de produs pe conturul ochilor, pe care îl și vom masa. Bun, și acum dilema dilemelor. Step 2B, Opsis Eye Latex Mask. O mască destinată special ochișorilor. Ea arată cam așa. Eu am pus aici, după cum bine vedeți, trebuie să mă pregătesc. Voilà! Cred că o să punem la un singur ochi. Ideea e că cu această mască latex trebuie să o stăm undeva la 15 minuțele. Așa că voi pune doar un ochi. Hop, hop. Iar pe celălalt nu am încotro decât să vă abandonez un pic, dragii mei. Deci trebuie să arate cam ceva de genul acesta. Ca să pot să-l întind și pe celălalt, eventual o să am nevoie de telefon. Și revin după 15 minuțele. Și uite așa am ajuns la Step 3, unde avem Opsis Eye Mask. Această măscuță o vom aplica pe conturul ochilor, undeva cam la 2 ml, cu un timp de acționare de aproximativ 12 minuțele. După ce măscuța a intrat foarte bine în piele, am mai curățat foarte puțin surplusul și am ajuns la Step 4, unde avem Step 4A, un Opsis Eye Gel pe care îl vom masa timp de 3 minuțele, urmat apoi de Opsis Eye Cream, Step 4B, pe care îl vom masa și pe acesta. Aceasta a fost o ședință a boosterului Opsis. Iar dacă în prezent acest aspect nu vă îngrijorează, dragii mei, aflați că prevenția timpurie întârzie îmbătrânirea pielii din jurul ochilor.